Să fim realiști, să trăiești de la salariu la salariu este epuizant. Stresul constant, teama de cheltuieli neprevăzute, sentimentul că, indiferent cât de mult muncești, ești mereu cu un pas în urmă și altele asemănătoare. Este ca și cum ai alerga pe o bandă de alergat, cu excepția faptului că viteza continuă să crească, iar tu încerci doar să nu te împiedici. Dar dacă ți-aș spune că ieșirea din acest ciclu nu înseamnă doar să faci mai mulți bani, pentru că adevărul este că mulți oameni își dublează veniturile, dar tot se luptă cu această dificultate. Problema nu este doar ceea ce câștigi, ci și modul în care te gândești la bani și mai ales ce faci cu ei. Astăzi vom analiza adevărurile brutale despre bani pe care nu ți le spune nimeni, iar până la sfârșitul acestui episod vei avea un plan de acțiune pentru a nu mai trăi în sfârșit din salariu în salariu. Să începem! Numărul 1. Iluzia de a nu câștiga suficient. Una dintre cele mai mari minciuni pe care ni le spunem este că dacă am face mai mulți bani, am fi mai bine. Sună logic, nu? Dar dacă ar fi adevărat, de ce atât de mulți oameni cu venituri mari, oameni care au un salariu cu 6 cifre, încă se luptă financiar? Răspunsul: inflația stilului de viață. De fiecare dată când câștigăm mai mulți bani, ne creștem standardul de viață în loc să ne asigurăm viitorul financiar. Primim o mărire de salariu și dintr-o dată merităm o mașină mai bună, o casă mai mare sau mai multe vacanțe. Înainte să ne dăm seama, ne întoarcem de unde am plecat. Adevărul este că stabilitatea financiară nu începe cu a câștiga mai mult, ci cu a gestiona ceea ce ai deja. Până când nu stăpânești acest lucru, niciun venit nu te va salva. Numărul 2. Realitatea dură a obiceiurilor de cheltuire. Să fim sinceri, majoritatea dintre noi avem obiceiuri de cheltuieli care au scăpat complet de sub control. Ne justificăm fiecare achiziție cu "muncesc din greu, merit asta", dar libertatea financiară nu înseamnă să te privezi, ci să-ți alegi prioritățile. Întreabă-te, dacă mâine ți-ai pierde locul de muncă, cât timp ai putea supraviețui cu economiile tale? Dacă răspunsul este săptămâni în loc de luni, este timpul să îți regândești cheltuielile. Scopul nu este să nu vă mai bucurați de viață, ci să cheltuiți cu intenție. Începeți să vă urmăriți cheltuielile timp de o lună. Veți fi șocați de câți bani dispar pe lucruri care nu contează cu adevărat. Odată ce deveniți conștienți, puteți redirecționa acei bani către viitorul vostru. Numărul 3. Datoria, ucigașul tăcut al bogăției. Companiile de carduri de credit nu vor să auzi asta, dar datoriile sunt cel mai mare ucigaș al bogăției din timpurile noastre. Fiecare ban pe care îl datorezi este unul pe care îl pierzi din investiția în viitorul tău. Gândiți-vă la asta. Împrumutați 5.000 de euro pe un card de credit cu o rată a dobânzii de 20% și faceți doar plățile minime. Această mică datorie te-ar putea costa mii de euro în timp. Cheia pentru a vă elibera este să analizați serios dacă aveți cu adevărat nevoie de acel lucru pe care vreți să-l luați printr-un credit. Cu cât te îndatorezi mai mult, cu atât mai mult lucrezi pentru bancă în loc să lucrezi pentru tine. Imaginați-vă câți bani ați avea dacă nu ați face plăți lunare către creditori. Aceasta este libertatea financiară pe care o urmărești. Numărul 4. Secretul pentru a păstra mai mulți bani. Iată o regulă simplă. Dacă nu poți cumpăra acel lucru de 2 ori, nu ți-l poți permite. Cei mai mulți oameni cheltuiesc banii gândindu-se la ceea ce își pot permite astăzi, nu la ceea ce ei vor trebui să facă față în viitor. Dar stabilitatea financiară vine dintr-o schimbare de mentalitate, de la satisfacția pe termen scurt la securitatea pe termen lung. Aici intervine un fond de urgență. Viața se întâmplă, mașinile se strică, apar urgențele medicale și locurile de muncă pot fi pierdute. Un fond de urgență previne transformarea acestor momente în dezastre financiare. Țintește să economisești cel puțin 3 luni de cheltuieli. Nu este vorba despre dacă veți avea nevoie de acei bani, ci când. Numărul 5. Puterea de a face banii să lucreze pentru tine. Cei bogați nu doar câștigă bani, ei fac banii să lucreze pentru ei. Dacă vrei să scapi de ciclul de la salariu la salariu, trebuie să începi să investești. Nu ai nevoie de o tonă de bani pentru a începe. Ai nevoie doar de consecvență. Fie că investiți în fonduri indexate, fie că începeți o activitate secundară sau construiți fluxuri de venituri pasive, obiectivul este să vă creați o rezervă financiară care să crească în timp. Majoritatea oamenilor cred că investițiile sunt riscante, dar adevăratul risc este să nu investești. Cu cât aștepți mai mult, cu atât devine mai greu să construiești avere. Numărul 6. Adevărul cel mai greu de acceptat, totul depinde de tine. Iată adevărul pe care nimeni nu vrea să-l recunoască. Situația ta financiară este rezultatul alegerilor tale. Și asta este o pastilă greu de înghițit. Dar este de asemenea îmbucurător, pentru că dacă singur ai ajuns aici, tot singur poți să și depășești acest moment. Nu este vorba despre a te învinovăți, ci despre a prelua controlul.
În momentul în care nu mai aștepți o mărire de salariu, o lovitură norocoasă sau un miracol extern care să te salveze, acela este momentul în care îți reiei puterea. Pentru a scăpa de acest ciclu, ai nevoie de un plan de acțiune simplu. Dacă vreți cu adevărat să ieșiți din capcana de la salariu la salariu, iată de unde să începeți. Urmărește-ți cheltuielile. Timp de o lună, notați fiecare leu pe care îl cheltuiți. Conștientizarea este primul pas către schimbare. Reduceți cheltuielile inutile. Identificați lucrurile pe care cheltuiți bani și care nu adaugă valoare reală vieții dumneavoastră, iar apoi eliminați-le. Prioritizați plata datoriilor. Concentrează-te pe eliminarea imediată a datoriilor cu dobânzi mari, deoarece acestea îți fură averea viitoare. Construiește un fond de urgență. Chiar și începând cu 100 de lei, puteți preveni transformarea unor mici probleme în crize financiare. Începeți să investiți. Chiar și 50 de lei pe lună într-un fond indexat se pot transforma, în timp, în ceva care îți poate schimba viața. Nimeni nu va veni să vă salveze financiar. Nici slujba ta, nici guvernul, nici vreun câștig norocos la loterie. Depinde de tine să te eliberezi de acest ciclu. Dar vestea bună este că puteți. Fiecare pas mic pe care îl faceți astăzi va face o mare diferență peste un an. Începeți acum, preluați controlul și construiți viitorul financiar pe care îl meritați. Dacă acest episod a rezonat cu tine, spune-ne în comentarii care este cea mai mare luptă financiară a ta și hai să ne dăm seama cum să o rezolvăm împreună. Nu uitați să dați like, să vă abonați și să activați notificările pentru a nu pierde următorul videoclip din această serie. Împreună putem rupe acest ciclu.